Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! L-am văzut ieri la televizor pe putineiul Elon Musk, cumpărat de Putin probabil cu foarte, foarte mulți bani, într-un videoclip în care făcea apel la Zelensky de a nu-și mai apăra țara, de a nu mai trimite tineri ucraineni să moară în tranșee. Sigur, mesajul ar fi unul binevenit dacă nu ar avea la bază manipularea și retorica falsă a Moscovei. Este clar că este o retorică falsă a Kremlinului din două motive. 1. Rușii suferă pierderi mari, sunt ciopărțiți cu o rată de 3 ori mai mare decât rata de pierdere a ucrainenilor, care se apără profesionist pentru că rușii sunt trimiși deseori în atacuri de carne de tun pentru câștiguri mici. Dezvoltăm subiectul acesta mai pe larg astăzi. Și 2. Ucrainenii își apără casele, familiile, viitorul. Nu ei atacă Rusia, ci ei sunt cei atacați, cei care se apără. Deci acest apel al lui Musk este unul fals și făcut greșit lui Zelensky, pentru că acest apel trebuia făcut lui Putin. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi pentru ziua 991 a războiului din Ucraina sunt: Institutul pentru Studiul Războiului ne prezintă o analiză în care spune că armata rusă nu va putea suporta pierderi semnificative la infinit de dragul unor victorii limitate. Donald Tusk spune că SUA ar putea anunța în curând o dată pentru încetarea focului și garanții de securitate pentru Ucraina. Cum s-ar putea întâmpla acest lucru? Vedem în materialul de astăzi. Rusia a lansat un număr record de 145 de drone peste Ucraina, dintre care apărarea aeriană a distrus 62 de drone. O parte dintre drone au ajuns și pe teritoriile statelor vecine, între care Moldova. Trupele ruse suferă pierderi serioase pe frontul din Ucraina, ceea ce reprezintă o amenințare pentru continuarea în acest fel a operațiunilor militare rusești. Starea de spirit în rândul comunității ultranaționaliste de războinici ruși se înrăutățește pe zi ce trece din cauza atacurilor de carne de tun și a tacticilor ineficiente ale comandamentului rus. Analiștii au raportat anterior că forțele ruse au pierdut cel puțin 5 divizii de vehicule blindate și tancuri numai în regiunea Pokrovsk din octombrie 2023. Deși forțele ruse au acumulat probabil o cantitate semnificativă de echipamente în zonele prioritare ale frontului, stocurile în scădere de tancuri și vehicule blindate sovietice, precum și ritmul actual de producție a vehiculelor blindate, fac probabil ca aceste pierderi să fie excesive pe termen lung. Secretarul american al apărării Lloyd Austin a declarat pe data de 31 octombrie că forțele ruse suferă zilnic pierderi de peste 1200 de oameni sau aproximativ 36.000 de oameni pe lună. Institutul pentru Studiul Războiului a observat semne că armata rusă consideră că este din ce în ce mai dificil să recruteze suficienți soldați pentru a înlocui pierderile de pe front. În timpul discursului său la Clubul Valdai din 7 septembrie, dictatorul rus Vladimir Putin a recunoscut deficitul de trupe actual și de dependența de migranți pentru a rezolva problema. Institutul mai notează că Rusia îi obligă pe migranți să se alăture armatei. Aș mai aminti soldații nord-coreeni aduși de puțin timp pe frontul din Ucraina. Asta arată clar amploarea pierderilor rusești. Un fost instructor rus al unității Storm Z sau Venkor s-a plâns pe 8 noiembrie că pregătirea trupelor aeroportate rusești durează cel puțin 6 luni, dar comandamentul rus le consideră carne de tun care nu necesită o pregătire ridicată, iar sarcina principală a acestora este de a aprinde drone și schije. Bloggerul a susținut că victimele infanteriei rusești au fost prea mari din cauza tacticii atacurilor succesive ale unor mici grupuri de asalt pe care le-a numit prost pregătite și dezorganizate. El a ajuns la concluzia că succesele rusești nu sunt proporționale cu resursele cheltuite, atât umane cât și materiale. Institutul pentru Studiul Războiului raportează că comunitatea militară rusă a criticat recent moartea operatorilor de drone trimiși la atacuri de carne de tun de către comandanți ca pedeapsă. Analiștii notează că folosirea constantă a personalului militar rus în atacurile de carne de tun nu duce la succese semnificative pe câmpul de luptă și că acest lucru poate continua să provoace resentimente în rândul fanilor de război,
la a căror părere Kremlinul este, așa cum știm, deosebit de sensibil. Ziua 991 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 10 noiembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 709.000 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, peste 1200 de militari, zeci de vehicule blindate și tancuri și zeci de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Premierul polonez Donald Tusk la Radio Polonia a subliniat că se pot aștepta în viitorul apropiat declarații importante privind încetarea focului în Ucraina, granița pe care va funcționa și garanții de securitate pentru Ucraina. Potrivit premierului polonez, planul nou alesului președinte american Donald Trump cu privire la Ucraina, care a fost parțial dezvăluit presei, este în prezent în stadiu de pregătire. Potrivit lui Tusk, în viitorul apropiat ne putem aștepta la o declarație în special cu privire la data încetării focului, la ce frontieră va funcționa și garanții de securitate pentru Ucraina. Aceste decizii vor fi, cu siguranță, care vor implica mai puțin amestecul Statelor Unite în afacerile ucrainene, a adăugat Tusk. Acesta a subliniat că deciziile cu privire la războiul din Ucraina nu pot fi luate doar prin capul ucrainenilor, ci și al nostru. Duminică noaptea, Rusia a lansat 145 de drone deasupra Ucrainei, apărarea aeriană ucraineană a distrus 62 de drone, 67 de drone au fost pierdute din vizor, iar 10 au zburat pe teritoriul Moldovei, Belarusului și Federației Ruse. În noaptea de 10 noiembrie 2024, de la orele 20 p.m. pe 9 noiembrie, inamicul a atacat cu un număr record de drone, relatează forțele aeriene ucrainene. În timpul nopții, trupele de inginerie radio ale forțelor aeriene au detectat și urmărit 145 de ținte aeriene, drone de atac de tip Shahed și vehicule aeriene fără pilot de tip nespecificat lansate din regiunile Primorsko-Akhtarsk, Orel, Briansk, Rusia și din Cap Cauda, Crimea ocupată temporar. Se raportează că începând cu orele 9:30 a fost confirmată doborârea a 62 de drone rusești în regiunile Odessa, Kiev, Jitomir, Kharkiv, Poltava, Sumi, Vinica, Melnitski, Chernihiv, Dnepropetrovsk, Zaporozhye și Donetsk. 67 de drone inamice au fost pierdute în diverse regiuni ale Ucrainei, iar alte 10 drone rusești au părăsit spațiul aerian al Ucrainei în direcția Moldovei, Belarusului și Federației Ruse. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.